surați colegul pe gard de lângă benzinărie? 203 la cod 3, repede, vei să mă luați cu suspect. 265, am pierdut suspectul, e leșinat în mijlocul drumului. Și colegul. Punct liber Deci la secție direct. CMRM. Direct la secție. N-are permis. 020, uite-vă la secție care puteți, o să iau. N-are permis, da. Ok. 5-9, Bronco, vină mai în spate. Suspect la secție. E suspect? Da, mă, da! Hai, Fugi! urcă să surt. Bătaia, nu mai duceți după ei. 5, haideți să liberăm zona, sunt foarte mulți. 402, mai avem un suspect în mașină. Băgați în mașină, vă rog. Băgați colegul la mașină și plecați la secție. 420, Bronco, de aici, mă, și pe mine. 402, mai am un suspect rănit. Reunime, avem o colegă picată. Avem 2. 020 către Bronco, du-te la secție. 233, colegii care... Gata la secție. Puțin, mama. Bă, dar nu mă aude mă nimic. Mă auzi? Mă auzi? Tu te bă la secție Am odată! un suspect rănit. L-a băgat un coleg în mașină. Asta încerc să vă spun, dar nu m-a auzit. Puteam să ne urcăm pe clădire acolo. Nu, unde trebuie să mergi, că n-ai... Unde îl ducem? Nu ai mă unde veri. Bă, pula mă vere.